Strada română de pe Daia, cu Cosmosul și cu tot brazii pe ne-am coborât. Scocoreală și noi, uite, Dan. Start, Dan! Start! Maraton! Am plecat. O zi bună! Închidem poarta soarelui. Radio Zoo. Apa am luat. O tură de cartier. Am putea lua și invers. Daia City. Bună! Bună! Da. No, dai volum. Dai iar. Ia bună, de luțernă să vezi ce faci. Bună. Energy. Așa o să-i straperește. Energy. Astea ploi nu credeam că e așa uscat în pădure. Stai? Foarte tare. Sugativează repede vegetația și nu-i ca iarna, mă, când e rece, știi? Eu frunzele alea n-am mai curățat nici o fotoi, care zic că sunt foarte faine frunzele, știi? Dă-i gaz, că aici coborâm. Uite acolo am mai ții minte? Ce fain a fost coborârea, nu? Da. Și pădurea aia mișto acolo. Vom fi noroi de acolo. Pe zona aia 100% noroi.
3 camere mi-a luat acum că nu spraf. Am tot că te țin la ele, dar mi-a luat 3 luni. Mi-a reparat 20 de tone anul ăsta. Gaz! Wow. Maratonul nostru este pe sus, deasupra la fermă, ferma cealaltă, coborât în Daia și domnul Dan, Luțernă. Uite, un maratonist care vine de pe maraton! Ținghi-linghi! Bagă, Dane! Și s-a dus maratonistul! Și am schimbat viteza pe loc drept.
Fain maratonul de astăzi. Ce mai fain? Cam cât kilometri total? Eu. Undeva la... Cam da. Pe cu ciclu am dat 23. După aia încolo ce-am băgat vreo 13, vreo 15, 16. Cu 23. 39 și cu încă 16. 49, 4, 55. Cât prima evadare, frate. Prima evadare din București. 55 de km. Să vedem pe Strava cine scoate diferența. Diferența de nivel. Undeva la 1200. 1300. Îmi pare de rău că nu m-am uzat făgel, că am recuperat aici. Aici am stânga? Da. Trebuie să dea fiecare maraton acolo unde uiți, tu. Te înghezi 700. Aici 2-3. Exclusiv. Maraton exclusiv ăsta. Mamă. O, de față, și unde la cu 500. Odată. Bine. Ce s-a zis? Hai, Dani! Hai, Dani! Ce ogaș aici, mă! Ia-o pe acolo, mă, pe creste! Ia pe crestele alea de slănină friptă! E ca o slănină din aia după ce o ieși din foc. Că și noi cam așa suntem la final, știi? Subți, de o sucă sau... Dar simți așa cum îi crăpa pământul sub... Știi, s-a făcut așa o crăpătură, așa, vezi? Că nu ploua de mult. E, ciudat. Deci că nu mai ploua de 2 săptămâni, nu? Azi că a fost bune ploile astea. Acum mai și unele astea, lunile full contact cu vijelii și ploi multe. Numai că aprilie au devenit mai, știi? Ciudat. Mai va deveni iunie, știi? Apoi iunie ce o să fie? Iulie? Ești curios de anul ăsta. Te pe vulturi, vezi? Noi și vulturi aici. Exclusiv maraton. La vulturi. Bă, că am mers prima dată cu Dani pe aici, mai țin minte, nu știam drumul ăsta. Unde e drept, nu? Aha. Asta e drumul lui Dani.
Dani budistul. Pe drumul la cireș, ce prinde cireș de la sălbatici. E destul de abrupt și pe aici. E lungă cățărarea asta. Știi că vrei să mergem până aici sus, unde ieșim în drum, dar după aia mergem un pic și pe aia mai urcăm, știi? Pe aterantă. El fenomenul. La centenare prin pădure, nu? Eu zic că nu trebuie să-ți pară rău că ai dat în primăvară, că ai văzut ce lumină era, ha? Că nu erau fulgi, ce lumină era. Ziturile alea din ianuarie și din februarie. Și din martie și aprilie, pe poartă. Nu-i dat un gropă. Op! Ce prind alta! Hei, Doamne! Push bike! SPD! A doua trântă pe loc drept, pe loc înclinat. Ai văzut la intrare ce uscat era? Nu înțeleg. La intrare ce uscat era? Aici ai mai mult. Da, da. Dacă venea Cipi, trebuia să-l împingi. Ce trebuia? Să-l împingi. Să-l tractăm. Faină și urcarea asta. Nu foarte abruptă, dar e lungă așa.
Opa! Nu, cam așa a fost traseul când am mers eu vineri sau cum joi, când am fost, mai știu. I-am crezut în cap. Bă, așa ceva. Nu ăla să-l prinzi la fac, știi? Uite cum merge așa. Uite, așa mă duceam. Păi pe urcare nu puteam, vedeam, da? Și am și tras ca lumea de țoacă, știi? Urcat ca te ca nebună. Am mai tras o tremator așa pe udul ăla, știi? Roi, nămol. Unul la predeal, chiar în munte, știi? Băi, ce-a fost acolo? Rădăcini, noroaie. Deci cum e aici acum, dar și rădăcini mai tare era. Dumnezeală. Ce? Păi nimic aici. La Mediaș. Și la Fostară, pe noi. Aha. Și ne apropiem de zona luminată. Prea luminată. E interesant așa, că e umbră așa. Întunere și acolo e parcă ești așa. Uite, mă, încă așa ceva, mă. O să sări treanga direct în... Îi ciudate crengile astea. Îi ciudate crengile astea. Foarte tare. Nu vrea apă de fântână. Nu m-am mai dat de vreo lună. Și cum te simți? Da, zic așa, ca și verdeață, ca... S-a modificat radical, hă? Am dat 300 de kilometri în 3 săptămâni. Opa. Aici o luat pomul, sau nu? Nu l-a luat din grup.
de ăștia care taie lene, de ce nu-l taie din drum? Eu știu. Taie ea, Deci aici a cărut astea, taie ea bun și restul, nu o să taie ăla. e ciudat rău. Parcă e special pus acolo, știi? Ce interesant arată. Se bucură pomușele ăștia că trecem pe aici, a? Nu trebuie. Pomușele ăștia se bucură că trecem pe aici, uite mă, că au trecut bicicliști. Brum, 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 brum. Să mă că aici așa zonă faină de date. Vezi ce lungă e urcarea asta, mai cobor un pic și pe iară urci aici. Când zici, băi, am scăpat, știi? Îmi place că dai constant. Deci că mergi constant. Constant și bine. Ai ce noroi, iar vezi? Parcă mere în gură. Ia. Brum, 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 brum. Eu. Brum. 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 Cred că în gauță să așa. Aici urcarea. Ce mai zice radiosul?
Radiosul nu mai zice nimic. Nu mai? N-are să arăt. Dincolo de iar avem. Nu m-a resemnat că n-am boxa în ureche. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Da, cât de rugă. Hai, Doamne, hai! Hai că trebuie să vii la 70 la maraton! Ei, nu de maraton. 70, jur! De ăla vreau să-l fac, știi? Vegetație luxuriantă. Munții, Apoldul, Cosmos, un maratonist, mult Cosmos aici, extraterestri, dar extraterestru, a dispărut, gata, 20 secunde pe cer, al doilea decolează acum. Mountain, Apold, panorama. Treizeci și 5 de minute avem. Mult Cosmos aici. Multă verdeață.
Se activează radiozul. Bum! Bum! Te împling! Gata! Nu, avem două variante. Dăm un flamingo sau dăm pe aici? Dane! Dăm un flamingo sau dăm semi? Ultima faină. Cu americanii. Hai, bagă! Bagă, americanule! Blochează, mă, aia, mă. Că de-aia e așa rău, știi? Și mâzgă, și neblocată. Acum pământul mai mare, trebuie să blochez, că nu se strică deloc. Că nu e așa de rigid, știi? Și păpăleașcă, și ăla de blocat apoi. Numai te chinui. Acasă, un duș. Ha? Ce? Un duș, o mămăligă cu brânză. Nii bă, ce de copoci aici. Vezi cum rănaște planeta, frate. Milioane de copoci. Energy, hai! Verde, energy, hai! Hai, Hai, Dane! Energy! Very fine. Pădurea very fine. Găta bateriile. Dar radiozul acum începe numai. Bagă, bagă. Bă, 100 de grame de luțernă și te înviorează, știi? Apuretin, auzi. Chimicale. Le-ai văzut pe ăla care zice la televizor, auzi? Reclamă. Reclama aia, știi? Scrie pe televizor. Fetele scrie că în fiecare zi trebuie să consumați cel puțin 2 litri de lichide, știi? Și la un moment dat mă uit la televizor și îmi zice ăla, o să zică, uite, mă la reclamă, știi?
Pe ecran scrie 2 litri de lichidă și el zice 2 litri de apă, știi? Serios, dacă ăla zice, pe ecran scrie 2 litri de lichidă și ăla zice, pentru sănătate trebuie să consumați zilnic 2 litri de apă, știi? Serios, dacă nu. Am zis, bă, dar ce n-ai, bă, zis ăla de apă, știi? Ori am impresie greșită, eu așa m-am auzit, știi? Și chiar m-am mirat, am zis, sunt curios să-mi aud dată reclama aia, știi? Bă, OZL-ul ăsta pot să facă orice, știi? Să aud orice, știi? Dacă o zis 2 litri de lichidă și mie mi s-a auzit în cap 2 litri de apă, știi? Nu. Am intrat la mine în birou, mergea aparatul ăsta, știi? Prin oraș 29 de minute, intru în birou, deschid ușa, când mă uit pe el, o nouă sesiune de 4 secunde, știi? De când m-am intrat în birou, înțeleg? Deci 29 de minute, mi-a apărut după aia sesiunea. Deci nu i-am dat drumul la sesiune, înțelegi? Dar mi-a apărut 4 secunde. Energii care sunt paralele. Ciudat. Da. Nu știu ce să zic. Că sunt multe aspecte ciudate care n-am o explicație, știi? Paranormale. Multele și interpretez, dar marea majoritate sunt ok, știi? It's real. Hai că aici schimbăm filmarea, nu? Ha? Facem până acasă 20 minute. Ha? Ok, ok. Cât avem? 44 de minute. O oprim. Bagă, Dane. Cât e ceasul? 6 fără 20.